Familia unde ne-am găsit locul, familia unde se întâmplă totul, familia noastră și a voastră, spiritul latin, cea mai mare rasă. Familia unde ne-am găsit locul, familia unde se întâmplă totul, familia noastră și a voastră, spiritul latin, cea mai mare rasă. Familia unde ne-am găsit locul, familia unde se întâmplă totul, familia noastră și a voastră, spiritul latin, cea mai mare rasă. Familia unde ne-am găsit locul, familia unde se întâmplă totul, familia noastră și a voastră, spiritul latin, cea mai mare rasă. Familia noastră, casa voastră pe CD. Ionii dă bătăi din nou inimii, știi? În corpul femei un fel de ecstasy. Muzica mea e ascultată și de SRI. Îmi iau familia și plec direct la club. Ascult, nu aud, sunt din ce în ce mai rupt. Am un album de conceput, sunt conceput să-ți fac femeia ca să dea din fund, cu zâmbetul pe buze și un foetaj. Familia mea predă lecții de dresaj în cluburi, discoteci unde suntem ascultați. Dăm 1000 de vați pe 2 metri pătrați. O duc penal și ironic în turneu, din casă în casă și din Daci în BMW. Din bar în bar până în penitenciar, ne ascultă chiar și târfele de pe trotuar. Familia unde ne-am găsit locul, familia unde se întâmplă totul, familia noastră și a voastră, spiritul latin, cea mai mare rasă. Familia unde ne-am găsit locul, familia unde se întâmplă totul, familia noastră și a voastră, spiritul latin, cea mai mare rasă. Codul penal adică familia mea, Cabron, Șobioni și cu Jamaica. Unii se întreabă ce dracu va mai urma. Încă un album de categoria grea. O dăm așa, chiar așa în România mea, că trebuie să facem să sară în aer țara, să rupem sala, se îndoaie bara. La fel ca la K1 când începe gala. Chemați miliția să vină să mă ia, sau mai bine luați băia de la CNA, că lumea vrea să asculte muzica mea. Apasă play și fii atent ce va urma. Am un tovarăș bun, hermano, fii atent, că melodia asta te ține la curent, cu toate doamnele care se mișcă lent. Și vezi că în seara asta se fumează la cornet. Familia unde ne-am găsit locul, familia unde se întâmplă totul, familia noastră și a voastră, spiritul latin, cea mai mare rasă. Familia unde ne-am găsit locul, familia unde se întâmplă totul, familia noastră și a voastră, spiritul latin, cea mai mare rasă. M-am trezit beat mort, tovarășul capitan, în direct la tine acasă cu Ion Răzvan. N-am de dat nicio declarație, domnilor, dacă mă băgați forțat în boxa acuzațiilor. Stai așa, nu pune stop, că familia mea în 2006 a pregătit ceva, o cafea, o acadea, dacă mă înțelegi mata. Te invit pe barca mea să plecăm în Jamaica. Haide vino să mergem departe, dacă vrei să îți facem parte, că toate doamnele sunt dezbrăcate și se bat în cacao cu lapte. Toată lumea cred că e deja high, și îl văd pe Șovi pe un or în rai. Ioni și Cabron sunt deja high, și miliția se ține de noi. Familia unde ne-am găsit locul, familia unde se întâmplă totul, familia noastră și a voastră, spiritul latin, cea mai mare rasă.